Bună ziua, toată lumea, eu sunt Valighele Mario și astăzi o să facem un concurs. O să jucăm Sky PvP și 1 versus 1, 2 runde de fiecare. Ce mapă. L-am bătut, clar. Nu. Ba da, am bătut. Bă. Cine te duc și în mijloc? Acolo e cel mai periculos. Ok. Mori! Tot e măta. Hackuitul. Hacker. Câte te facem? 2. Da. Ce arăta prost. Asta se învârte. Asta abia nu știe. Cu o viață! Acum o să joace altceva. Ba nu, o să mai joc, îmi trebuie 2 runde Mario. Ai jucat una. Păi da, și mai trebuie unul. De aceea voi juca. Așa. Uite, a intrat în pro. Sper că se aude. Mapa asta mai am jucat? Da, mai am jucat. Ba da, am jucat. Iar cu Sexy Devil. Ăla te botule. Mi-a sărit apa în cap. Sexy Devil. Ești dracușor sexy, nu? Mă! Te bat! L-am bătut cu 3 viațe. Te dai, man. Și tare. Să avem survival. Mă, da! Atât de... Da, tu. Mă! Mie îmi place dacă găseam un survival la mina asta. Luam tot diamond-ul. M-a bătut Sexy Devil. Și aveam o versiune, dar... Un pic mai rău. Mă! Mă, da. Mama... Da, de ce m-am pus? Nu știu. Bă, ce mă... Nu, gata, am murit. Ok, acum o să joace Mario. Ia mă ducă. Nu pot să duc. După ne pus așa, ziți-vă așa. Mai știi, nu? Stai că ține pe și. Pe Cătălin. Stai, uite, apasă pe ăla. Ăla? Da. Click dreapta, mă. Dă mai în față. Dă-mi cu Mario. A intrat deja. Dă-mă anunț. Gata, a intrat. Stai că ține pe Cătălin. Pe asta e... Asta nu că... Stai că nu pe aici. E pe unul. Și du-te, nu mai ține. Unde, mă? Aici. Să pe partea altă. Stânga! Mario! Unde, mă? Du-te în față! Și acum în stânga. Și iar în stânga. Uite-l, uite-l. Unde? Chiar nu vezi. Wow! E capcan aici? Nu. Po. Unde? E fricos. E... Dă-i cu tine. A bătut. Du-te! Nu te tu un cactus! Un cactus! Poți să-i dai și cu arcul dacă nu știi. Chiar? Da. Te duci în apă. Du-te în apă! Da. Mai joci una, da, cu asta, bagă în apă. Nimeni n-a câștigat. Păi am jucat odată. Așa am câștigat. De ce ai 5? Aveam înainte timp. 5. 4. 3. 2. 1. 0. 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
Știu. Ah, da, chiar, am văzut. Electoratul l-a bătut peste Bisox. 3, 2, 1. Stai mă, David. Tu să intri. Apăs? Nu! Am apăsat eu deja. O mai intru, pe fi trecut. O, mă, pe asta n-am jucat. Ba da. Ai jucat tu. Du-te! Dă, fă strif! Fă strif, du-te în stânga și în dreapta! Doamne, Mario! Complication. Strif înseamnă să te alergi în stânga și în dreapta. Nu chiar așa. Sari! Fă strif! Doamne! Dă eu. O, ce-am dat? Uite-te, el să dă... Pe defensa. Ăsta îți dă cu undița. Fugi! Sar, mă! Cum de, mă? Păi, cu degetul mare trebuie să apeși pe space. Ah! Te-a bătut. Ok. Era mouse-ul. Era perfect ăsta. Și și acum o să jucăm Skype PvP. Ne revedem. Ok? Ne-am luat kit-ul, acum hai să ne aruncăm. Și ne ducem la locul meu. Uite, mă, da. Uite, repede. Eu te pus asta. Iată pe ăla, fără armură, fără nimic. Mă, da. Mă! Ăștia n-au armură. Bă! Ăsta are armură. Are armură, băuță. Mă! Și-n tactul, și-n măta, și-n tactul, și-n tot. Ok, mai joc eu până mor. După aceea o să las pe Mario. Și tu 2 runde, da? A? Și tu 2 runde. Nu, eu vreau de 2 ori. Păi da, 2 runde. A. Vreau să bat lumea acolo, în mijloc. În mijloc. Te fai pe să... Da, 22. Oh! Fugi! Mă șmecheram, bă. Ce boost am dat. Ăla de diamond. Cred că toată lumea vrea să-l bage. Fraia. Da. Ăla e vrăjitor. Oi! Ăla. Cum se ferește. Uite ăsta înseamnă strip Mario. Fraia. De așa se joacă. Du-te pe el. Cum nu l-am țintit? Ah! Bă, da. Sunt doi, sunt Da. doi! Sunt proști. Ia-te până. Mă duce acolo. Unde? Prin soare. De ce? Aia e nouă? Nu. Nu știu ce am Cine e omul ăla de acolo? Cine? Ce mă dă? Uaa! Ok. Nimeni n-a reușit să vină. Te-ai dus, frățioare! Nimeni n-a reușit să vină mine. Războs. Ce mină, Mario. Cred că mă scoate de server, că am mai pățită de asta. Ce să-mi dai eu chunk-urile? Mai video setting. Ba. Că trebuie prostămac. Nimeni n-a reușit. Patru. Să vină unul cu diamond. L-am dat jos! Ce? Cum a pins ăla? Nu e boss. Cum am pins ăla? Ăla avea hack-ul.